Dar stai mă, ce caut eu acum, că azi nu e luni, băi frate, dar luni o să avem o mare petrecere, dar nu luni acum, adică luni care... Ia uite bă și pe ăștia, bă, ce faceți mă aici? Să trăiți, bine ați venit. Ce bucurie pe mine că sunteți în București, tovarășe. Cum faci, cum dregi tot la San Petersburg? Păi n-ai cum altfel, pentru că luna tot... Ia uite. Pentru că toate drumurile... Dar tu de unde ai apărut? Petersburg, măi. Toate drumurile duc aici, este? Exact. Da, tu de unde ai apărut? De peste stradă. Tu erai... Da. Am înțeles că o să fie ziua ta... A ta când e? 23 februarie. Pe 22. 23 petrecem. Mai 23 contează. petrecem. 23 petrecem, Pe mă. 23. Ce petrecem pe 23? Măi, pe 23 petrecem zilele noastre. Da, Noi aici facem la cinste cu un Sankt tort Petersburg, mare de nu? muzică. Da. Exact. Uite și pe împreună Viorel. Viorele, vină cu ace, tată. Vină cu ace. Vină cu ace aici. Ce cauți tu? petrecere. Salutare. Păi avem petrecere, avem promo, facem promo pentru luni, pentru 23, când punem noi aici, de ne îmbătăm, de să dai tu de băut șatul la toată lumea. Hai, dă-te la muncă, treci la muncă, pleacă. Te-ai împutat cu o zi înainte. Da. Ok, deci pe scurt, Spike, Alin și cu Mara pe 23 februarie așteptăm. împreună cu Nușa, We Play Monday. La Sankt Petersburg, mare petrecere, avem și tort. Nu și-a vărut pe biletele la intrare, dar e moca, să știți. Se intră moca, da? Bă, dar unde ai pus muzica, mă? N-ați venit cu muzica. Hai, bă, dracu, să mergem acasă. Muzică.